așa. Partea a treia. Bă, da, mi-ai știut la partea a doua ce blocat eram. Efectiv. Uite, și the horror gameplay loud sound and jump scare. This game has the operator on the to trigger. Bă, da, unde să plecăm? Uite, vezi cât de realistic arată. Cine a făcut asta? Efectiv, nu știu ce... Cine a făcut jocul ăsta face cea mai bine și Asta n-a fost. The Dreadful. Cine a făcut jocul? Exact, cine a făcut jocul ăsta? Ok. Bine. Noi de ce mergem? Haide să fim cu oameni, hai să fim cu oameni, de data asta suntem cu oameni! Deci dacă pierdeai, da. Nu vina noastră. Dacă pierdei, eu ies. Așa. Dacă eu am rămas singură... Tot ce m-a speriat. Negru! Unde? Săracă Iza. Be careful. Iza! Hai că fetele au plecat! Unde sunt fetele? Acolo. Da, cum să zic? Fetele au plecat. Da, pentru că a fost. Acolo. Ce vă speriați, mă? Cred că așa fac jumpscare. Da, ori să scaunat în asta. Nu-i bine, mi-a dat cosa apare. La fete. Și-am crezut că la mine a sunat. Ok, dar acum e și mai în siguranță, pentru că... Fetele foc deja, cred că. Mi-e frică. Eu cu asta mă sare! Haide, nu mai în față, mai în față. Nu ne poate ne lasă și poate nouă ne apare în spate. Deja-mă! Nu mi-e frică! La astea o să vină. Da. Acum cred că vine. Da, aici vine. Ce-a fost? Au fost ăla care se spawnau, să vezi la video-ul meu. Nu, ce nu mai facă că noi suntem în spate! Așa sunt cinci. Merg doar cu capul în jos. Că mi-e frică. Da. Mă uit mai la video. Ca că ți se sperie. Că merg încoace, cace. Ce? Uite capul meu. L-ai văzut? Haide pula mea. Dar mai zic cum tot. L-ai văzut? Am văzut om negru! Vinde așa! O fată murit. Fătă murit? Da. Nu speria, Iza, nu speria. Ia ce-mi speria. Cum să zic, fata aia cu aia pe-au murit. Du-te tu în față, Du-te tu! Du-te tu! Da. Am încurcat-o. Da. Aoleu! Da, Diana, fă și tu așa, te uiți în jos doar. nu că video ce vede? Nu-mi pasă, dar mi-e frică. Eu merg așa cu jos. Da. Nimica. Bă, eu trebuie să merg cu față. Nimica. Da. S-a făcut altfel, da. S-a făcut altfel. Adică nu așa era. Adică... O, nu mă duc cu Nimica. Nici că nu mai vreau să mai intru în jocul ăsta, eu mai bine ies.